Barcelona-Valencia a fost dintotdeauna un cap de afiș al fotbalului spaniol, indiferent dacă se înfruntau în primera diviziune, în Copa del Rey sau în Champions League. Însă, acum mai mult ca niciodată, cele două formații par despărțite de o prăpastie uriașă. Barcelona vine după două vite să rămâne pe DigiSport 1 pentru prima manșă a semifinalei. La viitoare, un rezultat care să o țină în viață, dacă putem să spunem așa, până la meciul retur de săptămână. Respinsă de Sergio Busquets, se luptă acolo pentru balon și Iniesta a câștigat echipa lui Luis Enrique pentru o clipă. Mingea recuperată de către Barragan, care trimite însă într-o zonă unde era doar Alex Vidal. Am impresia că e un pic moale terenul. Ca plouat, a stătat Paco Alcácer, aici o absență foarte importantă. Paco Alcácer cu contribuție 6 minute și 19 secunde a rezistat Valencia. 1-0 pentru Neymar, așteaptă un ajutor, vine ajutorul de la Suarez. Messi, cred că nu se aștepta la această pasă, era static. Acolo 10 minute, început foarte bun pentru Barcelona. Pasă aici pentru Messi, care n-a putut să se întoarcă așa cum cred că știu. 2 seara de super fotbal pe toate cele 4 programe de DigiSport, dar Barcelona pare de neoprit în acest prim. A vrut să tragă la un moment dat, apoi a încercat, s-a gândit că poate ar fi mai bine să-i dea pasă lui Suarez. Sergio Busquets, din nou faza de mai devreme nu se repetă. Messi, centrarea e cam tare pentru duel între cele două formații în lui Suarez. Ce mai putem spune despre acest procentaj? Decât să-l comparăm cu cel al lui Higuain din seria. 23 de meciuri, 23 de goluri. Acum Messi pentru urcarea lui Jordi Alba. Această fază că Andres Iniesta ușor neatent aici, tot el e cel care recuperează. Neatent un pic și Messi, mingea revine la argentinian, o trecere acolo. Pentru echipa lui Gary Neville în campionat cu Deportivo La Coruña. Să-l vedem acum pe Messi. Messi scoate pentru Alex Vidal, o pasă acestuia pe jos și Valencia reușește să respingă, însă imediat Barça recuperează, se joacă cu focul. Cei de la Valencia nu reușesc să îndepărteze mingea din zonele periculoase. Ce deviere a lui Neymar pentru Suarez. Pentru returul de pe Mestalla, și anume Suarez. Turcul, încă o necunoscută e Arda Turan, sau acomodarea lui Arda în jocul Barcelonei. Nu ușor să treci de la ceea ce e a treia oară când comentatorul spaniol pe care l-auzim spune "Che barbaridad". Din nou Gary Neville a schimbat alimentația, iar Barcelona revine pe zonă de atac cu o minge a lui Messi, tot el nu i-a lăsat aici un număr personal, mai inventează ceva. Acum Iniesta, mingea este pentru Messi, 3-0, Leo Messi. Am impresia însă că n-a reușit combinația inițială. Spaniolii au o vorbă, menos mal că a ieșit o pasă de gol pentru Messi. De revăzut faza, am senzația că inițial continuarea dorita fazei era alta. 3-0 e însă scorul de pe tabelă după 30 de minute. Ia să vedem faza. Pleacă de la Vidal. Aici este pasa lui Busquets. Iniesta. Lui Suarez lasă acea minge, dar să vedem dacă Neymar vrea să... Da, nu știu ce să zic. Nu mi-e foarte clar dacă Neymar a vrut să continue cu Inite. Arda Turan. Recuperează însă Messi. Suarez. Amândoi au sărit. De pe Mestalla va fi o formalitate. Neymar. Este incredibil cum între linii pentru
Suarez, Messi s-a antrenat ieri. Alarmantă deja. Aproape disperată, Da. zice, o echipă totuși cu necesități financiare care nu va prinde în Europa în mod normal. Nu văd cum ar putea prinde cupele europene. Asta mai lipsea, să-i cadă mingea în cap lui Feguli din aruncarea de la margine. Acum Suarez câștigă duelul cu Mustafi. Centrarea este pentru Messi. Bară! Nu e 4-0. Bara îl ajută aici pe Ryan, dar ar fi de revăzut felul în care Suarez s-a debarasat acolo de Mustafi. Da, totuși incredibil de statici fundașii Valenciei, foarte ușor depășiți în multe momente de atacanții Barței și acum Mustafi lăsat în urmă de Suarez, deși avea în urmă cu câteva minute când Gerișe va ieși la încălzire, dar să vedem pe Messi. Messi ce preluare! Messi este oprit de Mustafi, e penalti. E penalti în ultimele secunde ale primei și cartonaj roșu pentru Mustafi. Revede. Și cred că e penalti. Mingea e lovită de Messi, în niciun caz de... Da. În niciun caz de Mustafi. Mustafi pretindea, iată-l, de aici nu mai pare așa sigur. Da, Messi e cel care își dă mingea un pic în lateral. Da, și Mustafi parcă dă în ea. Ar față în față cu Ryan. Neymar în bară. 3-0. Putem să spunem așa, să aibă în această parte secundă după eliminarea din ultimele secunde ale primei părți a fundașului central. Sator al Barcelonei din fotbalul spaniol, practic 15 asisturi cu cele de astăzi. Acum Messi șutează în blocaj. Meciul de pe Mestalia de săptămâna viitoare, pentru a o face pe Valencia să sufere și mai mult în această repriză secundă, mai ales dacă ținem cont că liliecii joacă în 10 oameni. Messi, parcă are minge. Barcelona și Valencia au reprezentat Spania în grupele Champions League și surprinzător de mică. Pas aici pentru Arda Turan. Pentru Busquets, între linii primește Messi din nou, se alătură Messi liniei de mijloc și asta surprinde foarte mult. Neymar pentru Messi, n-ajunge mingea la Suarez, să primească Suarez o pasă de gol acum și de la un adversar, asta mai lipsea. Găsește pasa pentru Suarez, din nou Busquets, cred că era în offside, nu, continuă Busquets pentru Messi, din nou Busquets, contribuie la distrugerea jocului adversarelor, creează spectacol pentru Barcelona. Jucător al Realului în condițiile în care e taxat orice fost jucător al Realului, indiferent de unde joacă el. Messi aici se descurcă, Messi pe lângă pcat acolo, cum a scos această minge dintre doi. În condițiile în care Neymar, Messi și Suarez au jucat magnific în prima repriză, cel mai ovaționat este Gerișev. Acum Arda, să vedem și răspunsul celor de la Barça cu o minge pentru Messi! Messi! 4-0, momentul în care pe Camp Nou era scandat numele lui Gerișev. Stăpânul acestor scandări, stăpânul inelelor de pe Camp Nou, Leo Messi, a trebuit să iasă la rampă și să marcheze. Pasă cu călcâiul dată de Suarez, 4-0 pentru Barcelona și gata, într-adevăr, acum a uitat lumea de Gerișev. Dar poate era nevoie de o asemenea Dar trebuia fază. cineva să le aducă aminte oamenilor din tribună că altcineva trebuie. Numele altcuiva trebuie scandat. Ce pasă dă aici Suarez și ce simplu continuă Messi această fază. Doi jucători culcați acolo. La pasa, la verticalizarea încercată de Sergio Busquets. Situația pentru Valencia. Pentru Luis Enrique în acest an. Da, Messi a ajuns la 10 goluri înscrise în 2016
Este cel mai prolific jucător din fotbalul spaniol. În minute, Valencia în genunchi. Sper că să găsească o cadență asemănătoare cu a noilor săi colegi. Combinația lui Messi cu Neymar în fața. Calitățile și să obțină câteva aplauze. Messi de unul singur alunecă. Exact când vrea să tragă, a alunecat Messi. Ovaționat și când alunecă. Da. A rezistat extraordinar atacurilor, dar nu și gazonului destul de... Mai rău la această acțiune. Suarez nu se conectează foarte bine cu Neymar, însă Messi e acolo! Leo Messi, 5-0. Hat-trick Messi, dublă Suarez. Nu s-au înțeles prea bine Neymar și Suarez la prima parte a acțiunii, dar din nou lucrurile au curs către Barcelona, pe direcția Barcelonei, și Messi a făcut 5-0. Cred că Neymar îi pasează lui Messi aici, dar până la urmă a ajuns mingea la argentinian. E și un pic de greșeală a lui Ryan. Doi jucători au reușit două duble ale unor jucători ai Barcei într-o semifinală a Cupei. Aici să-l vedem pe Neymar, lângă el este Suarez. Suarez a vrut să dea în față, cred. Acum centrarea lui Messi pentru Arda. Pe acolo Messi primind, acum Suarez. Și mi se pare că Barcelona a calmat atacurile, cam ceea ce s-a întâmplat la Real Madrid Espanyol, dar asta nu înseamnă că nu va mai putea marca. O face Luis Suarez! 3 goluri Suarez, 3 goluri Messi, egal 6-0 Barcelona. Sergio Busquets, Suarez trece. Continuarea este pentru Messi. Neymar se deschide. Suarez are șansă să marcheze și Neymar. Și de data asta Careu pentru Suarez. 4 goluri Suarez, 3 Messi. Luna martie să nu mai prindă pe Gary Neville, antrenorul Valenciei. Situația se complică tot la poarta sa această ultimă impresie, pentru că Barça mai are un atac. Messi cu Neymar. Neymar are și el șansă să dea gol în această seară. Neymar e în careu. Să-l vedem. Neymar va trage. N-are noroc însă. Ce face braziliana Neymar? Messi nu reușește să-i scoată mingea nici prin faul. Cei de la Messi fac ca Barcelona să fie calificat. Como campeón de la edición pasada, nuevamente en esta. Bueno, pues Carles Naval, el delegado del Barça, llevaba un balón para entregárselo a Leo Messi. El otro también, evidentemente, Luis Suárez, los dos hombres del partido, los dos se llevan el balón, felicitándose mutuamente porque 4 goles. Gata deja înaintea returului în finala Cupei Spaniei pentru a 5-a.